FC Zurich e în Liga a doua elvețiană, dar are mai multe puncte decât Steaua în Europa League. Elvețienii au pierdut greu în prima etapă pe terenul principalei favorite a grupei Villarreal, dar au bătut-o apoi acasă pe învingătoarea Stelei din prima etapă Osmanlispor. Zurich e neînvinsă în campionat după 11 etape și are șanse mari să revină în prima ligă la finalul sezonului. Vedeta elvețienilor este albanezul Sadiku, cel care ne-a dat gol la Euro în ultimul meci din grupe. Tot la Zurich joacă și Roberto Rodriguez, fratele internaționalului elvețian Ricardo Rodriguez de la Wolfsburg. Dacă nu bate pe FC Zurich, Steaua își poate lua adio de la primăvara europeană. Tamaș a declarat că Zurich e favorită și a argumentat că poziția în clasamentul grupei a celor două echipe, Steaua e ultima cu un singur punct, iar Zurich pe 2 cu 3 puncte. În plus, steliștii au și probleme de lot. Pintili, Tănase și Moche sunt accidentați, iar Enache mai are două etape de suspendare după eliminarea din primul meci cu Osmanlispor.